Salutare, dragilor! Sunt Ioana de la Trăi Simplu lângă oraș și astăzi o să vorbim despre fundația casei noastre. Fundația e baza oricărei case. Este și partea unde se duc cei mai mulți bani rapid și unde se fac cele mai multe greșeli. Vă arăt cât ne-a costat fundația casei Acasito, cât a durat, ce am făcut pas cu pas, ce provocări am avut și la ce să fiți atenți ca să nu repetați greșelile noastre. Fundația este la standardul de casă pasivă și este una de tip radier general, izolată complet, ce va fi așezată pe o pernă de balast. O să intru în detalii în timp ce vă și arăt. Hai să începem! În primul rând, a venit un topometrist care să ne ajute cu trasarea punctelor casei și ale terasei. A venit constructorul care a întins o ață pe țărușii de la punctele casei. Amprenta fundației la sol este de 106 metri pătrați. S-au măsurat apoi 50 de centimetri de la punctele casei și s-au bătut niște bare de fier. S-a mutat ața pe perimetrul nou și apoi s-a trasat cu var. Trasarea s-a făcut pe noul perimetru, care e cu 50 de cm mai mult pe fiecare latură, special pentru perna de balast. Punctele casei au fost marcate pe gardurile laterale prin niște țăruși de fier. Apoi a trasat fix perimetrul terasei. Emoție mare la acest prim pas, trasarea cu vara a făcut ca visul nostru să înceapă să capete contur. Nu a fost nevoie să curățăm de vegetație, deoarece nu era multă și s-a putut trasa și așa, cu var, și a mai economisit niște bănuți. Prima zi de lucrări efective. După trasare, a venit și buldo-excavatorul care s-a pus pe treabă. S-a cam lăsat așteptat și credeam că nu mai vine, dar au început lucrările. Mare fericire pe noi de la prima cupă luată de pământ. Ne-a venit inima la loc și cu mare speranță și entuziasm am urmărit cum ușor se face săpătura casei mult visate. Săpătura se realizează pe trasamentul făcut anterior, la o adâncime de 60 de cm față de cota actuală a pământului. Terenul fiind sub nivelul străzii, doream să ne ridicăm cu 20-25 de centimetri. Voiam să luăm pământ din groapă și să punem pe lângă margine și astfel să ajungem cu perna de balast la 90 de centimetri în funcție de cât de tare se compacta fundul gropii. Oare o să ne iasă? Veți vedea! E important ca utilajele să fie din zonă, ca să nu te coste și transportul. Săpătura se încheie cu crearea unei pante de acces, ca în ziua următoare să intre utilajele ușor în groapă, ca să compacteze și să împrăștie balastul. Și nu orice balast, veți afla ce am folosit. Un lucru pe care l-am aflat azi e că perfecțiunea nu există pe șantier. De ce spun asta? Ei bine, așteptarea mea era ca săpătura să fie la dungă, la centimetru, însă realitatea era puțin diferită. Nu doar că nu era la centimetru, dar laturile erau puțin pe diagonală și rupte în diverse părți. Important e ca cel care manevrează utilajul să aibă experiență, însă, chiar și așa, malul gropii se poate rupe și surpa în funcție de cum e pământul. Rău nu are ce să facă, însă orice groapă mai mare închide mai mult material, fie că e balast sau beton în cazul altor construcții.
Să sperăm că se va drege ziua următoare, fără prea mult efort din partea băieților și financiar din partea noastră. Ca și sfat, măsurați constant cu o ruletă să vă asigurați că e adâncimea corectă la groapă. Măcar am finalizat și partea asta și am prins și un apus superb. A doua zi aveam în plan executarea pernei de balast. Utilajele, mini-excavatorul și compactorul au venit la 8 dimineața, așa cum am stabilit, și au început lucrările. Primul pas a fost compactarea fundului gropii. Zi și făcut, așa că s-a început cu compactarea și apoi măsurarea. În urma măsurătorii constatăm că groapa noastră de 60 de cm adâncime ajunsese la 70-75 de cm. Încă o dovadă că lucrurile în realitate nu stau chiar cum ne așteptam și pământul se poate compacta mai mult sau mai puțin. La noi, fiind un pământ lutos, s-a compactat mai mult decât am prevăzut. Chiar și așa ne încadrăm să facem perna de balast de 90 de cm. După ce s-a compactat fundul gropii, a venit mașina de 20 de metri cub cu balast de stâncești. Acesta se întinde în groapă de către mini-excavator și apoi se compactează foarte bine. Și așa s-a întâmplat pentru fiecare mașină de balast. Balastul este un balast pentru drumuri de stâncești nespălat ce a avut o dimensiune maximă de 63 de mm. Prin perna de balast compactată se face o îmbunătățire a terenului de fundare. Perna de balast acționează ca un strat de stabilizare și drenează apa. Între timp, au venit și materialele comandate online. O parte din lemn, plasele de fier, polistirenul. Inițial calculasem volumul gropii și cam câți metri cubi de balast ar intra, însă lucrurile se schimbau rapid la fața locului. Așa că de la 7 mașini de balast prevăzute inițial, am ajuns la 10 mașini. După a 6-a mașină, când am văzut că nu am ajuns la jumătatea gropii, s-a cam instalat panica, nedumerirea, agonia, când știam că o să ne ardă la buget. Sfat: învățați din greșelile noastre și stabiliți de la început ca fiecare mașină cu agregate să o verificați și dacă nu e plină, nu o primiți. Vă puteți urca pe ea și verifica nivelul. Noi am mers pe încredere deoarece fusese o recomandare și nu am fost atenți. Am măsurat cu furtunul de nivel să vedem dacă perna e la același nivel pe toată suprafața și unde trebuie să încărcăm mai mult sau mai puțin. Totodată am putut să vedem cam pe unde e și cota zero a străzii. Am pus niște țăruși de lemn în colțurile pernei de balast și pe care am notat nivelul. Nici vremea nu a vrut să țină cu noi și deja de la a 9-a mașină de balast a început ușor să plouă. După ce a venit și ultima mașină de balast, a început să plouă din ce în ce mai serios și au reușit doar să întindă balastul și să treacă odată cu compactorul. Însă nici aceea cum trebuie pentru că compactorul a început să patineze. Așa că lucrările s-au oprit aici, pe termen nedefinit, și utilajele au rămas la noi pe teren, pentru că nu au mai putut pleca. Ce să zicem, e bine că au venit și materialele în șantier, poate după ploi mai serioase se mulțesc. Pentru că așa se întâmplă când îți propui ceva, apar toate. Noi ne-am propus să începem construcția casei în 2025, s-a întâmplat să vină zăpadă cum nu a mai fost în ultimii ani, fix în februarie după ce am obținut autorizația, iar apoi când am început lucrările a venit ploaia care ne-a obligat să stopăm lucrările fără să ne lase nici măcar să finalizăm prima etapă.
Ne-a forțat să notăm în noroi la propriu și noi și materialele venite în șantier, dar poate așa o fi fost necesară pauză imediat de cum ne-am apucat. Cum era vorba aia, pauzele mici și dese cheia marilor succese. Să sperăm că la final o să fie un succes. A venit și fierul, noi l-am comandat nefasonat, se poate comanda și fasonat, însă e o diferență de preț. Să vă uitați cu atenție la acest aspect. După niște ploi sănătoase am înotat și noi și echipa ce ne ajută cu construcția și descărcatul materialelor în noroi. Am pus niște folie jos și s-au apucat de descărcarea fierului. Ce am învățat? Că ne trebuie niște cizme serioase ca să putem intra și ieși din șantier. Și trece săptămâna, iar vremea tot nu ține cu noi. După zile ploioase, ce să vezi, la început de aprilie se pornește și ninsoarea. Așa că se lasă așteptată căsuța, pentru că lucrările continuă după ce vine vremea frumoasă și dispar bălțile de pe șantier. Dar, în tot acest proces, învățăm să avem și răbdare și să ne focusăm și pe altele. O să se facă și căsuța visurilor, momentan proiectul Acasito a luat o pauză. După ce am prins vreme bună câteva zile la rând și pământul s-a zvântat cât de cât, am continuat lucrările. A venit un buldo-excavator de această dată și a îndreptat ultimul strat de balast. Și apoi s-a compactat foarte bine perna de balast în toate direcțiile. Noi am închiriat utilajele la lucrare, nu pe zile. Astfel ne-ar fi costat și întârzierile. Buldo-excavatorul a mai săpat și groapa de la tapa de fundare a terasei. Aici am făcut o greșeală de care nu am știut. S-a săpat fix de la limita terasei în interior și asta a îngreunat montarea cofragului ulterior, astfel încât să ajungem la dimensiunea corectă a terasei. Deci voi să țineți cont de acest aspect. După ce a venit încă o mașină de 20 de metri cub de mărgăritar de dimensiune 6-8 mm sortat și s-a împrăștiat pe toată suprafața pernei de balast, am ajuns cu totul la o pernă de balast plus mărgăritar de 95 de cm spre 1 metru adâncime. Și uite așa, în câteva ore am terminat perna de balast. Cred că dacă am fi avut un buldo-excavator sau o șenilată și nu mini-excavator de la început, ne-am fi mișcat mai repede cu împrăștierea balastului și compactarea și nu ne-ar fi prins ploierile și ninsoarea cu ea nefinalizată. Perna de balast este etapa la care poți avea un cost variabil datorită provocărilor descrise anterior de mine. La restul etapelor nu. Costurile pentru perna de balast au fost lucrări mecanizate, balast și mărgăritari, în total de 29.500 de lei sau 5.876 de euro. Urmează radierul general sau o placă de beton armat de 30 de cm sub toată casa izolată complet cu polistiren XPS de 20 de cm de desubt și 20 de cm pe lateral. Fundația va fi așezată pe o pernă de balast pe care v-am descris-o în detaliu anterior. În prima zi, echipa a venit la prima oră și s-au apucat de nivelat stratul de mărgăritar. Am ajuns și noi pentru urmărirea șantierului și lucrul de la biroul din container. Următorul pas după nivelarea mărgăritarului este poziționarea țevilor de canalizare. Să nu uitați de țevile de canalizare ce vin în dreptul băilor și bucătăriilor. Acesta e un pas important ce nu trebuie uitat atunci când se face fundația. În mărgăritar s-au făcut șanțuri pentru țevile de canalizare și țevile de copex prin care vor trece firele de instalații și apă. Țevile de canalizare sunt SN4 de dimensiunea 110 mm, iar copexul de 75 de mm. Pentru țevile de canalizare s-au luat și coturi și dopuri. După ce s-a pus țeava de canalizare, s-a dat panta, s-a măsurat la boloboc și apoi s-a acoperit cu mărgăritar.
Evident, am măsurat cu ruleta să ne asigurăm că țevile trec pe unde trebuie. A fost o greșeală aici și au trebuit mutate puțin țevile de canalizare. Tragedie nu e pentru că se pot muta la etapa aceasta, însă cel mai bine măsori când se pun și vezi. După ce torni betonul, nu mai ai nicio șansă să faci modificări. Noi am ales să nu achiziționăm proiectul de instalații de la început, ci le vom face ulterior când facem instalațiile. Apoi venim cu un nou strat și anume folia de polietilenă peste mărgăritar pe toată suprafața radierului pentru a împiedica efectul de capilaritate. Cu alte cuvinte, pentru a elimina urcarea vaporilor de apă din sol în placa de beton. Băieții au spus că e ca un făcut. De fiecare dată în ziua când pun folia, bate vântul ca să se chinuie puțin mai mult. După folia de polietilenă, de obicei se așează stratul de polistiren extrudat XPS sau expandat EPS în funcție de proiect și rolul lui este esențial. Noi am folosit XPS sau polistiren extrudat, care e mai rezistent la apă decât EPS. Polistirenul are rol de izolație termică, reduce pierderile de căldură prin pardoseală și protejează radierul de șocuri termice, îngheț-dezgheț, ajută la protejarea foliei. Polietilena e subțire și s-ar putea perfora la turnarea betonului. Polistirenul acționează ca un strat de protecție mecanică și oferă confort interior. Un radier neizolat ar funcționa ca o placă rece și automat ar trage căldura din interior. Polistirenul rupe această punte termică și face pardoseala mai prietenoasă, ca să nu zicem călduroasă. Termoizolația trebuie să aibă o rezistență la apă, o rezistență mecanică și o formă fixă. Polistirenul folosit în cazul nostru este polistiren extrudat GIAS XPS de la Briotherm de 10 cm cu o rezistență mecanică superioară ce suportă o forță de 30 de tone pe metru pătrat, conductivitate termică de aproximativ 0,30 W pe metru Kelvin, cu o rezistență ridicată la umezeală și la difuzia vaporilor, la ciclurile de îngheț-dezgheț, iar rezistența la foc este din clasa F. Dacă doriți să citiți mai multe detalii din fișa tehnică, o puteți găsi ușor online, fiind un material foarte utilizat. S-au așezat dulapii de lemn pentru a susține cofragul din polistiren și apoi câte două plăci de 10 cm de polistiren ce au fost lipite cu adeziv între ele pe margine. De asemenea, au început să pună pe jos primul strat de 10 cm de polistiren, peste care va veni ulterior un alt strat de 10 cm, tot lipit cu adeziv, însă transversal. Adezivul trebuie să fie unul pentru polistiren pentru a nu se expanda după aplicare. Noi l-am folosit pe acesta. A fost achiziționat dintr-un magazin de bricolaj. Așa ușor s-a început cofrajul din izolația de polistiren pentru fundația noastră. A doua zi s-a continuat cu punerea izolației și completarea cofrajului. S-a început și fasonarea fierului pentru armătură. După finalizarea cofrajului de polistiren, practic vom avea o fundație izolată complet, sub ea și pe toate lateralele cu 20 de centimetri. Și pentru că e continuă, va avea loc și o rupere termică pentru terasa mare din spate și terasa de la scările din fața casei. Dacă vreți mai multe detalii legate de proiectul casei, vă invit să urmăriți episodul dedicat. Perfecțiunea nu există pe șantier și după ce a fost cofrajul de polistiren realizat, am constatat că există mici diferențe de câțiva centimetri la laturile casei.
S-a discutat problema și era mai greu să modifice cofrajul deja lipit, așa că montajul pereților vor compensa aceste diferențe. A treia zi s-a finalizat izolația de sub fundație și s-au pus distanțierii pe plasele de armare. Distanțierii au rolul de a asigura acoperirea cu beton. Aceștia mențin barele de armătură la o anumită distanță față de cofraj sau sol. Astfel, betonul poate acoperi uniform armătura și proteja împotriva coroziunii. Dacă fierul ar stea prea aproape de exterior, ar fi expus la apă, oxigen și îngheț și ar rugini, deci automat betonul s-ar fisura și slăbi. Stratul corect de beton e scutul împotriva coroziunii. Distanțierii folosiți sunt aceștia, sunt din plastic și au fost comandați online. Plasele de fier sunt de 8 mm cu ochiuri de 10 cu 10 cm și dimensiuni de 2 m cu 6 m. S-a lucrat intens la armătura de fier din fundație. S-au folosit bare de fier de 8 până la 14 mm. 12-14 mm pentru barele principale, 8-10 mm pentru etrieri sau plase secundare. Barele și etrierii formează grinzi perimetrale și pe axele principale. Poate părea un joc de Lego, dar fiecare detaliu contează. Diametrul barelor, distanța dintre ele, suprapunerile. Toate sunt calculate de inginerul structurist conform normelor și legislației în vigoare pentru ca radierul să fie rezistent în timp. A patra zi s-a continuat fasonarea fierului și la grinzile de armătură din fundație. Se vor vedea cum vin pe fiecare latură a casei. Apoi mai vin transversal câte 2 pe fiecare direcție. După se trece la al doilea strat de plasă și apoi la lăsatul mustăților pentru pereții casei și pentru cei 2 stâlpi de rezistență. Plasele sudate se montează în 2 straturi, sus și jos, pentru a lucra pe ambele fețe ale plăcii. Se leagă cu sârmă de legătură. Fiecare intersecție se leagă cu sârmă neagră moale. Legăturile sunt simple, dar esențiale. O armătură bine legată înseamnă o fundație stabilă. Armătura e scheletul fundației. Dacă e bine dimensionată și montată corect, casa are o bază solidă pentru orice urmează. Ca și sfat, pentru orice, discutați să achitați banii după finalizarea lucrărilor și nu înainte. Poate doar un avans foarte mic. Cereți mai multe oferte, e posibil să rămâneți surprinși de diferențe. Urmăriți și faceți verificări la fiecare pas. Ruleta și bolobocul nu trebuie să vă lipsească. Dacă se produc greșeli, e posibil să fie foarte greu de remediat. Cel mai bine să le detectezi din timp înainte de turnarea betonului. A 5-a zi s-a finalizat toată armătura pentru fundație și a urmat turnarea betonului. Betonul folosit a fost C25 pe 30 cu denumirea veche de B400 și dimensiune maximă de 16 mm. Primul beton din elefant a fost turnat la talpa de la terasă ca un strat de nivelare. Apoi s-a turnat betonul pentru fundație. Datorită cofrajului din polistiren, poți calcula exact cantitatea de beton ce intră în fundație și astfel știi sigur că primești cantitatea de beton comandată. În total, pentru noi au fost 33 de metri cub de beton. Ca să vă asigurați că primiți calitatea și cantitatea de beton comandată, puteți verifica că aveți același număr de aviz pe sigiliul cifei. De asemenea, verificați că sigiliul nu este rupt. Poți să trimiți și la laborator o mostră de beton ca să verifici că e totul conform. La noi totul a fost ok. Aveam un semn dat pe cofrag pe fiecare latură pentru nivelul betonului și a ajuns la fix.
Folosind un vibrator, se vibrează betonul bine. Acesta elimină aerul prins în beton. Când torn betonul, în el rămân bule de aer ce duc la goluri și slăbesc rezistența și favorizează infiltrațiile de apă. Vibratorul scoate aerul și compactează betonul. Asigură umplerea completă a spațiilor. Betonul devine fluid temporar și pătrunde în toate golurile dintre barele de armătură și cofraj. Crește rezistența și durabilitatea. Fără vibrare rămân zone neacoperite sau segregări. Un beton vibra corect înseamnă rezistență mecanică maximă, protecție pentru armătură și îl face impermeabil la apă și vaporii de apă. Pentru grosimea de 30 de cm are un factor SD între 25 și 40 de metri, deci reprezintă o barieră de vapor care ne ajută în obținerea unei case pasive. Fără vibrare, ajungi să ai microfisuri, apă infiltrată, coroziunea fierului. După vibrare, se nivelează suprafața betonului. S-a făcut curățenie pe șantier și s-a continuat în zilele următoare cu udarea plăcii de fundație. E important să fie udă ca să nu se crape și am luat în serios acest lucru. Evident, a urmat un val de căldură și fix atunci au fost 30 de grade la început de mai, așa că a fost o luptă să o menținem udă în primele zile. Dacă nu e udată constant, pot apărea crăpături. Chiar dacă ești consecvent, tot pot apărea mici fisuri de contracție, însă nu e tragedie. Crăpături mari să nu apară. Următorul pas a fost să punem încă 5 cm de izolație pe tot lateralul fundației și astfel ajungem cu un strat de izolație pe lateralul fundației de 25 de cm, la fel cum vom avea și la pereți. Lucrarea a fost făcută de Alex și eu l-am ajutat cu ce am putut. Nu a ieșit bine de la prima placă, dar apoi s-a perfecționat. Se vede, măcar a 3 ore nu este. Orice se poate învăța cu exercițiu. O să și hidroizolăm fundația, însă ne vom ocupa de acest pas în momentul în care o să facem fațada casei. Cât ne-a costat fundația? Cost total în lei de 61.961, iar în euro de 12.342. Cost total fundație, pernă de balast plus fundația, 91.461 de lei sau 18.219 euro. Cum vi se pare? Țineți cont că noi construim în Ilfov lângă București și costurile sunt mai mari aici. Durata lucrărilor a fost în total de 8 zile, 3 zile perna de balast, 5 zile fundația. Și această etapă s-a lungit pe o perioadă de o lună și ceva datorită vremii. Cu toate provocările și banii dați, noi la final eram super fericiți și mulțumiți de ce a ieșit, pentru că s-a muncit mult și desigur pentru că în sfârșit puteam să vedem și să stăm în casa noastră. Deși părea cam mică, tot eram foarte fericiți. Avem un prim pas important realizat. Nu sunt constructor și nu pretind că asta e singura soluție corectă. Acest video este o experiență personală împărtășită cu părțile bune și cu provocări, cu stres, dar și cu mult entuziasm și bucurie. Am vrut să vă ofer o parte din informațiile învățate pe parcursul acestui proces, gratuit, aici pe YouTube. Poate vă ajută să vă faceți o idee, să vă schimbați anumite idei sau să vedeți costuri reale și perioada de timp necesară. Soluția folosită de fundație de tip radier general pe o pernă de balast nu e o soluție foarte comună în țara noastră. Se face mai mult prin nord-vestul Europei, unde vremea e mai aspră. Noi am fost sfătuiți să alegem acest tip de fundație de către consultantul energetic pentru case pasive. Sunt multe soluții pentru a construi corect și bine,
Trebuie doar să vă informați cât mai mult și să luați decizii potrivite pentru voi. Urmărește acest canal să vezi cum decurg lucrurile în continuare și ce costuri și provocări am avut. Abonează-te și lasă un comentariu cu întrebările tale. Peste 80% dintre voi nu sunteți abonați. Un like și un subscribe e gratuit, mă ajută enorm și mă motivează să continui. În episodul următor o să vă arăt cum am construit pereții de la parter. Până atunci vă doresc multă sănătate și succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos.